Să se reprezinte în virgulă mobilă simplă precizie numărul minus 114,025. Primul pas este să luăm separat partea întreagă și partea fracțională și să le reprezentăm în binar. Minusul îl luăm în considerare la sfârșit, când ansamblăm numărul. Pentru partea întreagă, împărțim numărul la 2 până obținem câtul 0. Trecem numărul 114 din bază 10 în bază 2. Iar pentru partea fracțională luăm 0,025 și înmulțim cu baza, adică cu 2. Mulțim cu 2. Și la fel scriem numărul 0,025 din baza 10 în baza 2. Trei de 0 și vedem că asta se repetă. Asta înseamnă că vom avea perioada 2 de 0 și 2 de 1. Mai departe scriem tot numărul în binar. Astfel. Copiem de mai sus. Acum nu vom face decât să mutăm virgula după prima cifră, adică 1,110010 și să numărăm numărul de poziții. Vom avea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 poziții. Așadar, înmulțim cu 2 la 6. Reprezentarea în virgulă mobilă simplă precizie se va face pe 32 de biți. Primul bit este de semn.
caracteristica care este egal cu E plus K și mantisa. Calculăm caracteristica, E adică 6 plus 127, care este egal cu 133. Acest număr îl reprezentăm în binar. Și acum reprezentăm în virgulă mobilă fixă, în virgulă mobilă simplă precizie, întreg numărul 114,025, astfel, primul este bitul de semn, adică 1. Caracteristica se va reprezenta pe următorii 8 biți. Și mantisa pe 23 de biți. Așadar, aceasta este reprezentarea în virgulă mobilă simplă precizie a numărului minus 114,025.